Salutare! După cum am promis data trecută, am revenit cu un nou video cu și despre Dacia 1300. Mai exact, despre cum se poate goli și aerisi circuitul de răcire. O premieră absolută, având în vedere că nu am găsit un alt video similar pe YouTube. Așa că o să încep cu partea mai puțin plăcută, și anume cea teoretică. Primul lucru pe care trebuie să-l știm este capacitatea circuitului de răcire. Aceasta este de 5 litri, după cum se poate observa în manualul de întreținere original Dacia. Pistol cu apă față de cei 12,5 litri de la o Skoda 120. Partea de golire a circuitului este descrisă în manualul de reparații Dacia. O procedură extrem de simplă, care nu necesită scule speciale. Circuitul de răcire, la o Dacia 1300, este un circuit aflat sub presiune, spre o deosebire de circuitul de răcire de la o Skoda. Subiect pe care o să-l abordez data viitoare. Partea de aerisire, descrisă în manualul de întreținere, dar și în cel de reparații, este o procedură care necesită scule speciale. Așa că o să prezint o metodă alternativă și ușor de pus în practică. Metoda pe care o să o prezint are ca și avantaj faptul că nu este nevoie de nicio sculă specială, iar dezavantajul este o metodă mai lentă de aerisire. Metoda prezentată se bazează pe teoria vaselor comunicante, care pe scurt înseamnă un sistem de tuburi sau de vase care comunică între ele, astfel încât un lichid turnat într-unul dintre tuburi trece și în celălalt, ridicându-se toate la același nivel. Primul pas pentru golirea circuitului de răcire este să desfacem capacul de la vasul de expansiune. După care avem nevoie de două chei inelare, una de 11 și cealaltă de 14. Cu inelarea de 14 trebuie să desfacem șurubul de golire de la radiator, iar cu cea de 11 șurubul de golire din blocul motor. Am pregătit două recipiente, cel mare pentru a colecta pe cât posibil lichidul vechi, iar cel mic o să-l folosesc pentru aerisire. Aerisirea circuitului se face pe la aerisitorul apropiat de la caloriferul de încălzire. Recipientul mare îl pun sub motor, urmând să văd pe unde se scurge apa. O să încep prin a desface șurubul de golire de la radiator. Conform manualului de reparații Dacia, după desfacerea șurubului de golire de la radiator, ar trebui să se observe o scurgere lentă a lichidului. Lucru care nu se întâmplă în cazul de față. După care desfac aerisitorul de la motor, urmat de cel de lângă radiatorul de încălzire. Acestea trebuie să se desfacă relativ ușor, dar dat fiind faptul că mașina a stat destul de mult timp și cel mai probabil doar cu apă în circuitul de răcire, acestea sunt destul de corodate. După ce desfac și al doilea aerisitor, începe să se scurgă o parte din lichidul de răcire. Desfac capacul de umplere de la radiator. Pentru a face acest lucru, aveți nevoie de o tubulare de 21 sau să folosiți cheia de bujii. Conform manualului, ar trebui să se observe o scurgere mai pronunțată a lichidului după îndepărtarea capacului de la radiator. O ultimă etapă, trebuie să desfac șurubul de golire din blocul motor.
Poziția este destul de dificilă, dar nu imposibilă. După golirea circuitului de răcire, este un bun prilej pentru a curăța și vasul de expansiune. Cu o cheie de 10, slăbești șurubul din stânga vasului de expansiune și scot borcanul de murături. Dacă data trecută am spus că uleiul a fost schimbat acum mai bine de un deceniu, cel mai probabil apa este din secolul 20. După cum am spus și în videoul de data trecută, pentru curățarea vasului am folosit apă, detergent de vase și o pere de WC. Pun înapoi șurubul de golire pentru blocul motor, îl strâng, urmat de șurubul de golire de la radiator. Montez vasul de expansiune pe poziție și scot furtunul din interior pentru a putea pune în practică teoria vaselor comunicante. După care încep să torn apă distilată dar și antigel, până când se poate observa o refulare pe la aerisitorul de lângă pompa de apă. Strâng aerisitorul și continui să torn lichid în radiator până când acesta este plin. O scurtă verificare prin care mă asigur că șuruburile de golire etanșează corect. Pun capacul de la radiator înapoi umplu vasul de expansiune și strâng capacul. Pornesc motorul și deschid complet robinetul de la caloriferul de încălzire. A venit timpul să pun în practică teoria vaselor comunicante. Așa că o să scot vasul de expansiune și să-l poziționez mai sus decât radiatorul de încălzire. Aștept ca motorul să se încălzească și să deschidă termostatul. Verific dacă furtunul ce duce la caloriferul de încălzire este fierbinte, iar după ce constat acest lucru, pot începe procedura de aerisire. Cu motorul turat, la aproximativ 1500 de rotații pe minut și cu aerisitorul complet desfăcut, aștept ca prin aerisitor să iasă un jet continuu de apă. După care strâng aerisitorul și pun vasul de expansiune înapoi. După aerisirea circuitului, trebuie să strangulați furtunul înainte de a desface capacul de la vasul de expansiune. Se montează înapoi furtunul din interiorul vasului și se strânge capacul. Vă mulțumesc pentru vizionare!